Salutare, dragilor! Andrada sunt. Am primit o provocare de la o nouă cunoștință de-a mea referitor la experiența de a trece printr-un divorț, ce anume se întâmplă în inima și în mintea unei femei, ce anume se întâmplă din punct de vedere uman cu fiecare dintre noi, nu doar cu femeile, pentru că vă spun din experiență proprie, și bărbații simt, însă ei își reprimă sentimentele de cele mai multe ori. Așa că astăzi vă voi vorbi un picuț despre experiența mea personală. Ca femeie în plin divorț. Da, nu e ușor să iei o astfel de decizie. De cele mai multe ori ne lăsăm influențați de cei din jurul nostru, de cei mai în vârstă ca și noi. Pentru că, bineînțeles, și ei au trecut prin foarte multe lucruri, au văzut multe la viața lor, au și ei dreptatea lor, însă la un moment dat vine vremea în care noi înșine trebuie să ne gândim dacă să stăm într-o astfel de relație care nu ne mai mulțumește, care ne face mai mult rău decât bine, este unul din lucrurile pe care ni le dorim în această viață. În urma experienței mele, vă spun cu mâna pe inimă că m-au încercat extraordinar de multe sentimente, de la sentimentul de ură la început, recunosc cu mâna pe inimă, până la sentimentul de compasiune după mulți ani de lucru eu cu mine. Pentru că, până la urmă, la asta se rezumă totul. Relațiile din jurul nostru nu se vor schimba dacă noi, cu noi înșine, nu schimbăm absolut nimic, dacă noi nu lucrăm la sistemele acelea învechite de credințe pe care le moștenim, să spunem. Și dacă nu există deschidere către noi înșine și către ceilalți. Adică, de cele mai multe ori ne este greu să ne punem în pielea celorlalți. Toată lumea spune, pune-te în locul celuilalt și încearcă să realizezi și să înțelegi ceea ce simte celălalt, doar că de foarte multe ori este foarte greu. Adică, la un moment dat, eu am crezut că pot să fac treaba asta, mă mințeam pe mine și, cu toată sinceritatea, vă spun că abia acum, după vreo 5 ani și după mai mult de 2 ani de muncă intensă cu sine, am ajuns în punctul în care pot simți compasiune pentru oameni care mi-au adus momente mai puțin fericite în viața mea. Și în același timp simt un grad foarte mare de mulțumire. Iar mulțumirea aceea vine în urma faptului că dacă nu s-ar fi întâmplat toate aceste lucruri, eu nu aș fi fost unde sunt astăzi. N-aș fi devenit scriitor emoțional, cum îmi place mie să mă numesc, n-aș fi devenit coach, n-aș fi făcut cursul de NLP și n-ar fi fost multe lucruri din viața mea nu s-ar fi întâmplat dacă n-aș fi trecut prin această experiență, care până la urmă m-a făcut să devin mult mai puternică decât eram înainte, fapt pentru care pot cu mâna pe inimă să mulțumesc celui care mi-a fost soț timp de aproape 10 ani, pentru că am învățat extraordinar de multe de la el și în urma interacțiunilor și experiențelor prin care am trecut împreună și separat. Și vă mai spun încă un lucru. În momentul în care se întâmplă lucruri mai puțin plăcute, uitați-vă în jurul vostru și încercați să vă dați seama care este acel lucru mic de care voi puteți fi mulțumiți în viața voastră, voi cu voi înșivă. Și veți realiza că totuși viața merită trăită, indiferent de ce se întâmplă în viața voastră, indiferent de câte lucruri rele vin una după alta, pentru că știți că noi avem o vorbă, răul nu vine niciodată singur, da? Întotdeauna are prieteni, dar că asta se bazează până la urmă și pe legea atracției. Nu știu câți dintre voi credeți în acest lucru, însă eu am învățat în ultimii ani că pe măsură ce ne concentrăm pe lucrurile negative din viața noastră, asta vom atrage. Pentru că de cele mai multe ori, ceea ce nu ne dorim, da, exact aia se întâmplă. Iar principiul este unul cât se poate de simplu și anume subconștientul nu percepe negația. Și atunci dacă tu vii și spui eu nu vreau să se mai întâmple treaba asta în viața mea, nu mai vreau să văd așa ceva în căsnicia mea, e fix aia o să atragi.
Cred că e suficient pentru ziua de astăzi. Ne mai auzim curând. V-am pupat!